Bine ați venit în lumea noastră, aici totul e din ciment. O să vă scriu azi despre viața ce-o trăim indiferent. Las poezia asta scrisă în urma noastră, fii atent că o să fie recitată în viitor pe monument. În era noastră totul e greu și dacă nu îl facem noi, că ne pricepem să dăm viața atâtor jalnice nevoi. Pentru unii e de ajuns să poată respira normal, dar pentru alții nu-i destul și ar pune tone pe cântar. Suntem datori vânduți noi toți și datoria nu-i plătită, că am promis o lume bună, planeta vrea să ne înghită. Orice e greu și ce e ușor e de aruncat, că nu e bun, că dacă nu e meritat și râsul pare că e nebun. În ochii noștri vântul aduce gunoaie ce-am aruncat.